Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd încotro se îndreaptă relația voastră. Sau încotro se îndreaptă viața voastră amoroasă în următoarea perioadă. Haideți să vedem. Bun. Văd aici, dragii mei, foarte clar faptul că dacă sunteți într-o relație, este posibil să vă simțiți puțin neglijați, tocmai din cauza faptului că partenerul are foarte multe lucruri de rezolvat din punct de vedere financiar. Sau, în alte cazuri, este ca și cum voi aici v-ați izolat, v-ați retras. Nu știți ce să alegeți, nu știți dacă mai vreți această persoană, nu o mai vreți, poate chiar ați fost dezamăgiți și nu știți ce decizie să luați. În unele cazuri văd că sunteți între două persoane sau, mai bine spus, nu știți ce să credeți. Pe de o parte vi se pare că e o relație stabilă, pe de altă parte nu aveți încredere în această persoană și văd că el sau ea este foarte concentrat pe zona aceasta a banilor. Poate să fie o persoană care îi place foarte mult să se simtă bine, îi place să cumpere tot felul de lucruri scumpe. Dacă sunteți femeie și sunteți într-o relație, să știți că această persoană ori este căsătorită, ori vă vede pe dumneavoastră ca fiind persoana ideală pentru a întemeia o familie. Iar dacă sunteți bărbat, văd la fel că această femeie ori este căsătorită, ori este o femeie care se concentrează foarte mult pe bani, se concentrează foarte mult pe planul acesta material. Și văd aici clar că este o conexiune de suflet-pereche. Este clar acest aspect. Ia uitați. Se vede clar această conexiune de suflet-pereche. Bun, cam asta este situația acum. Hai să vedem mai departe. Da? Parcă a apărut monotonia pentru unii dintre voi. Wow! Dragii mei! Păi aici, cred că este clar faptul că, nu știu, în următoarea perioadă, da, văd aici că voi parcă vreți să încheiați relația sau vă luați gândul de la relație unii. Alții chiar vă gândiți serios să vă despărțiți, să finalizați. Poate în sfârșit vă clarificați aici în minte. Ideea este că pentru voi văd un final, da? E un final pe de o parte dureros, pe de altă parte poate să reprezinte chiar și ideea aceasta că în sfârșit comunicați, în sfârșit ieșiți din această stare de izolare. Iar pentru cealaltă persoană văd că lucrurile încep să se miște. Posibil femeia sau bărbatul la care voi vă gândiți să treacă printr-o perioadă de transformări foarte, foarte mari, văd aici. Hai să clarificăm puțin acest 10 de spade, despre ce este vorba. Wow, iarăși, roata destinului. Deci, clar, dragilor, aici se produce o schimbare, se produce un final, da, care, să știți că poate avea legătură, da, ori cu o decizie pe care o luați, dar este o decizie radicală, iar unii e posibil să nu fi comunicat foarte mult, să nu-i fi spus foarte mult partenerului sau partenerei ceea ce vă deranjează, ceea ce simțiți, ceea ce gândiți, însă văd că în următoarea perioadă o să explodați din acest punct de vedere. Pe de o parte, pe de altă parte, văd aici o revedere, dar și o, nu știu, o decizie pe care cineva o ia și care ține de niște acte. Da? Hai să vedem ce-i cu roata destinului, că poate să însemne și o despărțire, un divorț, știu eu. Da, văd că acest personaj pur și simplu o să fie foarte încântat, o să fie foarte plin de viață, foarte pozitiv. O să se bucure foarte mult de această transformare, care are legătură cu un final. Hai să vedem ce-i cu transformarea, ce presupune, da? Ce aduce roata destinului acestei persoane. Aduce foarte mult stres. Da? Aduce foarte mult stres, nu este deschis, nu este deschisă în legătură cu această situație și să știți că aici, dacă sunteți într-o relație de trio, eu văd că lucrurile se rezolvă.
Însă e posibil să treceți printr-o perioadă ceva mai ciudată, dar nu mai durează mult, ca să spun așa. Da, pentru unii să știți că e vorba de o împărțire de bani, da? De o discuție pe care partenerul o are sau partenera. Și hai să vedem aici totuși de ce e 10-le astea de spade în mintea voastră. Totuși să știți că această situație este puțin dezamăgitoare și pentru voi, adică vă simțiți puțin lăsați deoparte, abandonați. Parcă dacă sunteți femeie, e un bărbat care vine și se impune și vă spune ori așa, ori nu mai stăm împreună. Hai să vedem aici totuși că în următoarea perioadă văd arcana majoră lumea pentru voi, care reprezintă un succes, reprezintă faptul că ori vă eliberați din relația asta, pentru cei mai mulți dintre voi, ori pur și simplu relația merge la un nivel foarte înalt. Pentru cealaltă persoană văd aici o victorie, o recunoaștere, o bucurie foarte mare în legătură cu eliberarea voastră. Hai să vedem cum e pentru voi, ce-i cu eliberarea asta. Văd și o relație care poate dura pe un termen mai lung, dar nu. Da, vă eliberați și în sfârșit cred că nu mai suportați și spuneți lucrurilor pe nume. Și unii dintre voi e posibil să vă concentrați foarte mult pe zona profesională sau vă concentrați foarte mult pentru a construi ceva mult mai stabil împreună. Și cu victoria pentru această persoană. Victoria asta să știți că ține de ori de o rivală, ori pur și simplu discutăm despre cineva care vrea să vă facă o surpriză sau vrea să petreacă alături de voi. Dar dacă nu e așa, fiți atenți ca această persoană să nu-și dorească de fapt, să știu eu, doar o aventură. Pentru că văd aici că e un drum care s-a amânat. Să știți că dacă e cineva care joacă la două capete, aici această persoană rămâne singură. Hai să vedem mai departe următoarea etapă din relație. Sunt multe cărți. Hai să vedem ce vor să ne spună. Vor să-mi spună aici de o împăcare și vor să-mi spună de faptul că aici veți mai avea discuții din acest punct de vedere. Wow, dragii mei, turnul. Turnul și cu împărăteasa. Dragilor, pentru voi aici să știți că se schimbă lucrurile foarte, foarte mult. Nu știu cum să vă spun pentru unii, dar e ca și cum văd aici un final. O transformare foarte mare pentru voi. Ori auziți de o persoană care a rămas însărcinată, da, și aflați că sunteți înșelată, sau în alte cazuri, vedeți că e vorba de voi. Deci dacă vă doriți, mai ales un copil, sau dacă vă doriți să faceți un proiect sau să faceți o activitate împreună cu partenerul sau cu partenera, reușiți, dar pentru voi, nu știu, e destul de apăsător, ca să spun așa. Hai să vedem ce-i cu turnul pentru voi. Cum simțiți voi turnul? Da? Turnul reprezintă o primă deblocare pentru voi și parcă în sfârșit vedeți lucrurile mai clar. Se diminuează o așteptare. Da? Și văd aici niște lucruri pe care le aflați. Parcă faceți un drum scurt undeva și acolo, dragii mei, văd că aflați niște lucruri care vă ajută să vă clarificați situația. Aceste cărți împreună să știți că înseamnă căsătorie. Și hai să vedem cum e pentru cealaltă persoană. Da? Este ca o provocare care apare, dar care îi dă foarte mult încredere în sine. Și ia uitați, aici iar poate să însemne și o sarcină sau ceva ce se lasă așteptat mai greu. Da? Pentru unii să știți că e vorba de un nou început, care ține de un copil sau care ține de un suflet pereche.
Aici simt că sunteți într-o relație în care lucrurile ba funcționează, ba nu funcționează, apar tot felul de surprize. Mai vreau o carte pentru roata destinului, pentru că de când începe această roată a destinului, adică într-o zi, o săptămână, o lună, din momentul în care vizionați această citire, să știți că această persoană are niște evenimente foarte importante în viața sa, care schimbă foarte mult și relația cu voi. Hai să vedem. Ce eveniment se întâmplă? Vreau să clarific. Ce eveniment se întâmplă? Se întâmplă un blocaj, un sacrificiu pe care această persoană îl face. Se ia o decizie, ia uitați, deci e clar aici, e vorba de un divorț, de vorba de o despărțire, da? Și să știți că această perioadă este destul de ciudată și pentru voi, adică să vi se pară și vouă destul de apăsător. Pe de o parte, pe de altă parte e vorba de o bucurie pe care o aveți. Deci dacă sunteți într-o relație de trio, aici văd că lucrurile se încheie. În schimb, o să aveți parte voi aici de un eveniment și de susținere foarte mare din partea acestei persoane. Na, văd că voi aici veți avea o bucurie foarte mare pe bani, pe o moștenire, pe ceva anume. Și acest lucru o să schimbe mult și relația voastră. E ca și cum voi sunteți ocupați acolo și cealaltă persoană se ocupă de copil sau se ocupă de casă, de familie. E o persoană care vă susține, vă este alături. Iar a sărit o carte pe jos și este judecata, dar și cu lumea. Deci e clar, dragii mei, aici lucrurile între voi se clarifică. Se clarifică foarte bine, aș putea să spun, și iarăși a ieșit această situație de acte, hârtii, documente. Nu știu, faceți acte, vă căsătoriți cu acte, ceva se întâmplă aici. Dar, repet, pentru cei care sunteți într-o relație de trio, să știți că lucrurile se clarifică foarte rapid. Bun, dragilor, haideți să vedem și zodiile implicate și avem Taur, Balanță, Fecioară, Capricorn, Rac, Pești, Scorpion, Vărsător, Gemeni, Pești, Leu, Săgetător, Berbec și cam atât. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată. Nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, pentru că sunt funcții gratuite pentru toți, iar pentru cei care doriți să mulțumiți și pentru cei care doriți să mă ajutați, tot ce trebuie să faceți este să distribuiți aceste videoclipuri sau să recomandați canalul unei persoane dragi vouă. Vă îmbrățișez și vă doresc o zi sau o seară binecuvântată. V-am pupat!